mașiniști. Salutare mașiniști! Astăzi la garaj continuăm testul pe partea de putere cu motorina. Foarte mulți ați cerut chestiunea asta, așa că trebuie să vedem cum stă treaba și cu motorina de pompă din România. Urmează să vă prezentăm ce mașină avem pentru test și să-i dăm drumul. Ca setup de test avem un 2.0 TDI BKD undeva la 300 și un pic de cai. Vom testa cele 11 tipuri de motorină și vom vedea care este cea mai performantă sau ce diferențe sunt între ele. Prima la test este și motorina care teoretic ar avea șansele cele mai bune la putere, FX, care are cifra cetanică de 55. Bun, deci am probat Rompetrol FX55, 380 de cai, 656 de Newton, OMV Max Motion, 383 de cai, 659 de Newton. Am terminat și testul cu MOL Evo Plus, 379,9 cai putere și 661 de Newton cuplu. Singura diferență sensizabilă ar fi că cu MOL Evo Plus mașina a încărcat o idee mai rapid decât cu Rompetrol și cu OMV Max Motion. Bun, am terminat testul și cu Socar Nano Super Diesel, 383 de cai, 662 de Nm. Am terminat și testul cu Lukoil Ecto Super și avem 382 de cai, 663 de Nm. Bun, am terminat testul și cu Petrom Extra. Avem 380 de cai, 665 de Nm. Am făcut trecerea la motorina standard și primul testat este Rompetrol FX standard, 378 de cai, 659 de Nm. Am terminat de măsurat și OMV standard. Avem 377 de cai, 657 de Newton. Avem rezultat și cu MOL standard, 375 de cai, 646 de Nm. Am măsurat și Petrom standard, avem 377 de cai și 654 de Nm cub. Avem rezultatul și pentru Lukoil standard, 375 de cai, 652 de Nm. Am refăcut un test și cu sistemul de alimentare stock al mașinii. Rezultatul a fost cât se poate de surprinzător. Și anume 354 de cai, 581 de Nm. Arată și graficele. Deci mașina a pierdut 30 de cai și 70-80 de Newton cuplu, schimbând de la sistemul nostru de alimentare cu
cu pompă în bidon la pompa stock a mașinii. Așa că, în momentul în care vă tunați mașinile diesel, fiți foarte atenți și la partea de alimentare, de joasă presiune.